Gata, bagă. Se unge roaba lui Dumnezeu. Maria Evelina. Maria Evelin. Cum de numele Sfântului de Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, amin. Luca Nicola. Luca Nicola. Sau Nicola? Nicola. Se botează, rog Dumnezeu, Luca Nicola. Numele Tatălui, amin. Și al Fiului, amin. Și al Sfântului Duh. Nașa răspunde amin. Pe ce te-a darul Sfântului Duh? Pe ce te-a darul Sfântului Duh? Pe ce te-a darul Sfântului Duh? Te răspăsați față așa. Da. Sau nu tu la față. Amin. Gata, Nicola, gata, băiat. Gata, iubită, gata. Gata, Nicola, gata. Hai să-ți fac și crezi, da? Așa, iau tot motul ăsta, că mai târziu să-ți dea, nu? Sunt de robul lui Dumnezeu, Luca Nicola, să numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Amin. Mama. Îmbrăcați. Gata, au fost, gata. Mamă, ce-a pătit el. Gata, Gata, puiul.